Și hai să vă mai spun ceva. Pâinea actuală este o otravă. De aceea, cred că e mult mai bine decât pâine să folosiți mămăligă. Mămăliga are atâtea principii care sunt folositoare organismului, încât nu vă dați seama. Am eu extras undeva cam ce conține. Dar deocamdată vă spun numai atât. Întâlnirea dintre modestie și îngânfare. Nu știu cum, prin ce întâmplare, într-un lan de grup mat, se întâlnire pe o cărare mămăliga de la țară cu boierul Cozonac. Nici nu mai arăt anume ce necaz putea să frică pe boierul prins de nume, care mândru ca un ligă, avea drept sau nu să-și bată joc de viața mămăligă. Uite ce nerușinare! Tiu la dracu, zise Santos Cozonac. Mămăliga mea umilă, tu mă faci să plâng de milă. Cum, când nu ești decât vai, apă, sare și mălai, ai curajul să mai stai în cărarea mea pe plai? Fiind galbenă ca luna, ți-ai închipuit nebuna că poți fi cu mine una? Și într-o clipă Cozonacul cu albuș de ou la gură spuse câte bunuri scumpe stă în dulcea lui făptură. Pune caz, ba și cu ură, astfel Cozonac zise. Și dintr-un lan înalt de mături ieși un tânăr, nu scapă cu fața roșie ca macul și într-o clipă astfel spuse, indignat Cozonacului. De-ai avea un dram de minte, Cozonacule zevzece, mămăligii caldă, rece, nici măcar pe dinainte nu i-ai trece. Că să știi de când îi lumea pe pământ norod sărac, niciun ins din cât îi veacul n-a trăit din Cozonac. Dar sunt mii și milioane care prin mine azi strigă, la o parte Cozonace, noi trăim cu mămăligă.